perioadă. Serviciul public Salvamont a demarat o campanie privind informarea celor care fac expediții prin munții județului și mănâncă ciuperci culese la întâmplare. De asemenea, aceștia atrag atenția asupra pericolului pe care îl reprezintă mușcăturile de viperă. Această campanie constă în editarea unor pliante pe care le împărțim în zonele montane cu afluență mare de turiști, prin care încercăm să prevenim culegerea ciupercilor otrăvitoare. Recomandăm turiștilor și culegătorilor de ciuperci să evite culegerea ciupercilor pe care nu le cunosc, ca urmare și consumul acestor ciuperci. Al doilea pliant pe care îl avem este legat de șerpi veninoși din area județului Vipera, pentru că asta este singura specie veninoasă de la noi din țară. Atragem atenția asupra variantelor care le poate lua, varianta melanică a viperei, care este de colorit negru, să nu fie confundată cu altă specie de șarpe neveninos. Punctăm simptomele pe care le are o persoană în urma mușcăturii unui șarpe și câteva sfaturi legate de ce trebuie să facă până la sosirea echipajului de intervenție, ambulanță, salvamont, cine poate să ajungă mai repede la ei. Ați confruntat cu astfel de probleme până acum? În prezent, anul ăsta încă nu am avut. Am găsit multe, multe vipere, inclusiv sus în zona golului alpin, la 1600-1700 de metri altitudine, dar efectiv mușcături anul acesta nu am avut. Și ciupercile de pădure comercializate în piețe sunt la fel de periculoase. Există bistrițeni care preferă să cumpere ciuperci din import pentru a nu se intoxica. Alții declară că le cunosc și mănâncă frecvent ciuperci proaspăt culese din pădure. Cred că nu sunt otrăvitoare astea. Nu știu, că eu de câte ori am fost și eu și am strâns și nu au fost otrăvitoare. Deci le cunoașteți, nu? Da. Prin cele deosebiți de celelalte otrăvitoare? Da, păi gălbiori otrăvitoare nu sunt. Sunt altfel de șuperci galbine, dar astea nu. Nu m-am caz, Doamne fer, dacă o stropci pădurea cu ceva. Dar astea nu. N-au cum să fie. Le duceți la un medic, veterinar. La un medic veterinar? Două. E, da unde? Aici, în piață. Este care le verifică. Ciupești din piață, ciupești de pădure. Eu nu. Vă temeți să nu vă bolnăviți? Dar nu mai obișnuiești, că eu vin de la munte și atunci foloseam, dar acum nu, din maiuri vin de 13 ani aici numai. Și de ce nu mai mâncați ciuperci? Nu mai mâncăm, cumpără de... Cumpărați de seră? Da. Aveți mai multă credere cele de seră? Păi eu așa cred, eu fata și tineri îi cumpără. Asta nu știu. Ați putut să vă intoxicați de la ciuperci? Nu. Nu s-a întâmplat. Nu mâncăm nici așa des, dacă e vorba. E mai rar, așa mai... Nu mâncăm. Dată la două, trei săptămâni, nu așa des. Nu știu. Dar care este otrăvitoare și... Astea de pădure. Acum mai târziu, înainte nu era otrăvitoare, Doamne, eu nu știu de ce. Păi de mâncam. Acum am auzit că sunt otrăvitoare. S-a schimbat ceva, nu pot să înțeleg nici eu. Nu știu. Cumpărăm. De care? De câmp sau de seră? De câmp. De pădure. Și nu vi-e frică că vă bolnăviți? De ce să-mi fie frică dacă le cunoști, care cum îți? Și prin ce le recunoașteți? Că să se... Am la anumite roluri. De exemplu, este ciupercă exact astea, la alte când o rupi, albesește. Aia o arunci. Nu, și la anumite trebuie să le cunoști care cum îți. V-ați bolnăvit vreodată din cauza lor? Niciodată. Niciodată. Sunt care le culeg și apele amestecă astea care sunt otrăvitoare și normal că se îmbolnăvesc și omul. Totdeauna am cumpărat, chiar de din piață am avut probleme. Atunci când cumpărați sau culegeți ciuperci, nu ezitați să cereți sfatul unui medic sau al unui salvamontist. Motive de bucurie pentru satele comunei și eu, Măgheruș. Drumuri asfaltate, cămine reabilitate și canalizare. De acestea vor avea parte cât de curând sătenii. Proiectul realizat de primărie pe măsura 3-2-2 a fost aprobat.
Pentru a putea interveni în rezolvarea problemelor din comună, primăria Șeu Măgheruș a inițiat un proiect. Acesta include trei mari lucrări care urmează a fi efectuate în trei dintre satele aparținătoare comunei. Prima vizată este localitatea Chintelnic, unde primăria și-a propus alimentarea cu apă și efectuarea unor lucrări de canalizare. Se va continua cu asfaltarea localității Crainimot și cu reabilitarea căminului cultural din Sărățel. Avem un proiect care deja este în fază de execuție, deci construcție școală nouă în localitatea Arcalia, clasele 5-8. Mai avem în privința reabilitării grădinița de la Sărățel cu toate etapele parcurse de reabilitare. Iar în rest, la celelalte unități școlare, deci în mare parte, în privința reabilitărilor, stăm foarte bine. Acestea o să se termine anul acesta sau pentru anul viitor școlar se pregătesc? Construcția școlii de la Arcalia, deci are un termen de 6 luni. Vă dați seama, începând cu luna aceasta, în termen de 6 luni trebuie să fie finalizată. E vorba despre o construcție nouă, o construcție cu toate utilitățile, conform normelor europene. Practic, anul viitor o să avem școală. Deci nu avem probleme, pentru că finanțarea e din bugetul local, banii sunt prinși, există, trebuie numai să decurgă în mod corespunzător etapele de execuție. Și să avem parte de, sper să mai avem parte de asemenea realizări, precum această școală. Ce alte proiecte mai aveți pe raza comunei? Deci pe raza comunei mai avem un proiect integrat, deci cu 3 obiecte, deci 3 lucrări mari. Deja am și semnat contractul cu cei de la SAPARD, am fost la Satul Mare pentru încheierea contractului respectiv. Deci urmează etapele de pregătire și de execuție. Un proiect care cuprinde alimentare și canalizare, localitatea Chintelnic. Asfaltare pe un tronson de 1 km și 400 de metri în localitatea Cranimăt, un alt obiectiv tot din proiectul ăsta, și cămin reabilitare, cămin cultural din Sărățel. Deci este un proiect mare, cu obiective importante și utile pentru cetățenii acestei comune. Ați primit deja banii pentru acest proiect? A semnat contractul? Contractul este semnat, deci banii se primesc în funcție de etapele pe care le parcurgem în privința acestui, în privința realizării acestui proiect. Deci, în funcție de lucrările executate, vom primi și banii în scopul acesta. Eu cred că este o realizare mare să realizez un proiect precum acesta prin măsura 3.2.2. Deci este vorba de bani europeni. Sperăm să finalizăm și să mai beneficiem de asemenea proiecte. Acum câteva zile, primăria Șeu Măgheruș a semnat contractul cu SAPARD Satu Mare, urmând etapele de pregătire și execuție a proiectului. Zilele Bistriței se autosusțin. Cel puțin asta a declarat primarul Ovidiu Crețu. Atât veniturile obținute, cât și cheltuielile vor fi de aproximativ 50.000 de euro. Bugetul alocat anul acesta se pare că este unul de criză. Pe scenă vor urca doar 6 trupe. Zilele Bistriței din acest an costă 50.000 de euro, în această sumă fiind incluse atât onorariile cântăreților, cât și celelalte cheltuieli. Municipalitatea alocă în medie 40.000 de euro, iar aproximativ 10.000 de euro provin din fonduri europene nerambursabile. Cele 6 trupe invitate, Gina Pop Band, El Negro, Casa Loco, Grimus și Vama, vor primi în total aproximativ 20.000 de euro. Zilele Municipiului